Haideți să vă spunem o problemă majoră pe care o avem noi aici în Filipine. Dacă tot am început cu recomandările astea super utile, vă spunem și ce puteți să faceți atunci când Grabul nu este de găsit. Suntem într-un apartament pe care vreau să vi-l prezint. Apartamentul este unul destul de micuț, cu televizor, aici cu un pătuț, o bucătărie. Pe stradă mai sunt polițiști sau, mă rog, oameni care asigură ordinea. Au arme din alea de asalt, adică shotgun-uri, MP4, din astea. Hai că am ajuns și am și intrat în supermarket, se pare. Dar arată foarte bine treaba. Deci au o varietate largă. Deci găsești absolut orice cauți aici, sincer. 130 pe 12 ouă. Un pui întreg undeva la 194, dar văd că e așa mai micuț. Chiar sunt curios de opinia voastră cum vi se par prețurile comparativ cu cele din România. Deci când vine vorba de mâncare, filipinezii sunt înnebuniți. O porție de paste e 10 lei aici. Și se vede că sunt proaspăt făcute. Am ieșit pe aici pe stradă. Beleaua e că nici nu m-am apucat să întreb și eu cât de sigur sau de periculos e. Lucrurile sunt mixte oarecum, adică sunt de la supermarketurile alea foarte ok până la băiețași așa pe la colț de stradă. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. Bye. Thank you. Bye. Că se întoarce la vârtă prinsesa. Tocmai ce am ajuns în Cebu. Nu vine să cred că am ajuns și aici. Cebu, habar n-am ce-o fi. Cebu, nici nu știu ce ne așteaptă pe aici, dar suntem fericiți că am reușit să punem piciorușul și în acest oraș, că am văzut că e foarte mare din avion. Un oraș în care vom zăbovi ceva timp. Hai să ne recuperăm și noi bagajele, dar nivelul de entuziasm este foarte mare. Din câte remarcăm aici în Cebu, totul arată destul de bine, așa. Parcă mi se pare un pic mai cosmopolit față de ceea ce am văzut în Manila, în aeroport. Și femeile pe aici mai amabile, nu? Nu mai puteți mira Manila, mi se pare că a fost acum mult timp. Da. Nu, dar chiar arată bine. Dar mă bucur să văd un aeroport așa mare și totul aranjat. Eu am crezut că doar în Manila o să vedem lucruri interesante, dar se pare că și aici în Cebu sunt lucruri faine. Cebu e unul dintre cele mai mari orașe, Cebu și Manila. Pe aici o să treceți dacă aveți zboruri către insule în Filipine. Cebu, din ce am mai citit, este unul dintre cele mai extinse orașe, da? Deci nu are undeva la vreo 1 milion populația, dar suprafața este printre cele mai extinse orașe din Filipine. Hai că ce să mergi, am stopat. Alex zice că această clădire seamănă cu Sibiu, cu o clădire din Sibiu, și mi-am dat seama că Cebu și Sibiu nu au o denumire așa de diferită. Aud-l pe campion. Mie nu vine să cred că am mai găsit unul asemănător cu al nostru. Deși pare imens și este, are doar 17 kg. 16 și bagajul amândură radicale. Avem doar unul singur ca să economisim bani. De obicei împărțim lucrurile în 4 ghiozdane, dar când avem avion le punem pe toate în 3 ghiozdane și băgăm unul singur la cală. Deci încă mai aveam kilograme pe care puteam să le punem, dar n-am mai avut ce. Să spunem și tipul ăla suprem, ăla cel mai mare, tips. Ești așa drăguță tu acum. Sfatul suprem când călătoriți: dacă vreți să băgați un singur ghiozdan la cală, mai legați pe exterior încă unul în care mai puneți lucruri și îl securizați bine și după aia băgați în husă. Deci noi practic avem 2 ghiozdane la cală, dar sunt făcute într-unul și nimeni nu verifică. Exact. Vrei să-și arătăm ce? Da, hai să arătăm. Rămâneți datori pentru sfatul ăsta. O să vă salveze niște bănuți, pentru că uneori tu mai ai chile disponibile, dar nu mai ai spațiu în ghiozdan. Și ce faci atunci? Extinzi ghiozdanul. Cum? Îl pui pe cel de-al 4-lea. Creier. Deci am spus Iasmin că arată mai bine ca în Manila. Uite ce mișto, a intrat direct în mall din aeroport. Nu ne așteaptă și până nimeni. Dar serios, adică foarte tare arată. Ne place ce vedem pe aici, chiar foarte, foarte bine dezvoltată zona. Ne surprinde din ce în ce mai mult Filipine, sincer. Haideți să vă spunem o problemă majoră pe care o avem noi aici în Filipine și aceea este legată de mâncare. Peste tot găsești foarte multă prăjeală, fast food, junk food. Nu găsim și noi un fruct și... Nu găsești fructe, deci mie nu vine să cred. Eu tot timpul când merg într-o destinație tropicală, de-abia aștept să încerc toate fructele. Și aici
nu prea găsești. De-abia dacă găsești câte un mango sau un ananas, da? Am gustat odată un mango de la supermarket și cred că era stricat. Da. Nu-i bine deloc ce se întâmplă aici, vă spunem sincer, adică pe partea asta de mâncare este un dezastru. Noi mergem acum să luăm un Grab, că aici, v-am spus, funcționează aplicația. Dar asta am vrut să vă spunem dacă aveți niște așteptări în privința culinară, că atunci când explorați Filipine, problemă mare. Jollibee peste tot, fast food, dar nu mai putem, mâncare din asta, pui prăjit. Dar v-am zis, chestia asta cu mâncarea pe aici chiar e problematică. Nu găsești chestii mai sănătoase. Ceea ce ne cam îngrijorează, adică cum stăm noi pe termen lung aici, poate fi, să spunem așa, grija călătorului pe termen lung. Dacă tot am început cu recomandările astea super utile, vă spunem și ce puteți să faceți atunci când Grabul nu este de găsit și este scump. Iasmin a găsit o aplicație care se numește InDrive și unde funcționează și în Manila și în Cebu. Iar pe această aplicație am găsit prețul chiar cu 30% mai jos decât Grab. Singura chestiune este că trebuie să plătești cu cash, deci nu poți să plătești cu card. Și mai spun că exclud taxele de drumuri. Dar dacă diferența e suficient de mare, eu zic că merită riscul. Da, asta e un pic E ciudată. Da, e ciudată. Că ar trebui aplicația să știe ce taxe sunt pe drumul tău, să zică de la început. Da. Deci aia lasă un pic loc de interpretare, ceea ce de obicei nu s-a întâmplat să fie aiurea, dar vedem. Anunțăm dacă ne păcălim. A venit mașina de la InDrive. Arată bine, sincer. It's okay, Daniel or Daniel? Same. Pe unde intri? Mamă, ce mașină are Daniel! Dita mai! Da? Mișto? Da, am prins ora de vârf, ia uitați ce trafic e aici. O oră mai târziu am ajuns la hotel. Thank you, Daniel. Thank you. Have a good Super night. mare trafic. Good night. Oh, no! Thank you. Bye! Bye bye. Deci uitați aici ce fază, n-ai voie cu durian și n-ai voie cu pește uscat, ai și amendă pe care o plătești, apropo dacă faci asta. Și aici avem inclusiv scaun, ia uitați de masaj, arată destul de decent recepția, vedem ce ne așteaptă mai departe și în cameră. Uite, poți să servești și diverse cuchiuri pe aici, dar cred că sunt contra cost, papucii, diverse, o să vedem. Și în spate cred că e și un fel de cafeterie, avem lift, e bine, n-am liniștit. Da, chiar arată bine de hotelul, a ales bine Iasmin. Ia uite, poți să joci și Scrabble pe perete, miroase și a mâncărică. E cam fomică, sincer, toată ziua am fost mai pe drumuri. Deci ce tare, avem mic dejun toată ziua, nu? Ați zis aici, domnișoara? Adică îți alegi ce vrei să mănânci și după aia toată ziua începe de la 7 dimineața și mănânci până la 9 seara. Asta este chiar genial, sincer să fiu. Iar fetele deja se uită la noi pe canal. Au dat deja subscribe, deci aici sunt foarte pasionați de treaba asta cu YouTube-ul. Ne place și ne distrează să-i vedem așa de pasionați. Hai că am intrat în cameră și ne place tare mult cum arată. Ia uitați-o ce frumoasă e. Avem și aer condiționat, un birou și avem aici și o baie. Deci totul arată, cum a zis Iasmin, e un hotel nu neapărat pe nou, e un ușor pe, cum ai zis? Hai, cum ai E zis? mai vechi. E mai vechi? Se vede că e mai uzat. Da? Dar e ok. Da, și e ok. preț. Da, e ok. Mai ales că avem și mic dejun. Avem și acel mic dejun toată ziua. Și cât a fost iubire pe noapte aici? Prețul a fost de $26 pe noapte, deci cum am zis cu mic dejun inclus și mi se pare decent considerând că până acum am plătit între 26 și $30 pe noapte și n-am avut tot timpul mic dejun și condiții bune.
Deci, nu ne place. Și zona pare destul de cosmopolită. Da. Avem și geam, de multe ori chestia asta în orașele mari plătești extra, deci e ok. Aveți și geam pe care acum mai greu de văzut, o să încerc să trag totuși un cadru. Se văd în zare niște zgârienori, chiar arată bine cartierul în care suntem aici și s-ar putea chiar să fac o mică incursiune, să vedem dacă mai am baterii, să caut peci și mâncare prin zonă, să vedem ce găsim. În orice caz, după ce o să mâncăm puțin și o să ne odihnim, o să vedem ce explorăm pentru ziua de mâine și ce ne ascunde acest oraș fabulos, că zic că sigur n-am ajuns degeaba noi pe aici. Găsim ceva frumos. Hai că m-a trimis Iasmin să merg până la market să iau ceva de mâncare și am ieșit prin cartier, așa că filmez acum de la nivelul solului. Foarte interesant arată totul pe aici, foarte luminat, după cum prea bine puteți vedea, cu beculețe, blocuri înalte și în curând o să ajungem la un supermarket, vedem și niște prețuri cu ocazia asta, chiar sunt foarte curios de ce urmează să găsesc. Nici la un minut de mers pe jos am ajuns direct într-un mare mall și aici, care deasupra are și blocuri de, probabil ceva de reședință, de locuit. Dar la parter aici, și uite și încolo ce drăguțe sunt blocurile care se văd. Arată foarte modern așa totul și îmi place deja ceea ce văd. Ia să urcăm noi pe scările astea pe aici. E undeva aproape de ora 8 și nu știu dacă s-au închis deja magazinele, ceea ce sper că nu s-a întâmplat asta. Pentru că am o direcție destul de precisă, dar se vede că sunt cafenele, tot felul de, uite, și niște turiști aici care mănâncă. Hai că am ajuns și am și intrat în supermarket, se pare. La Marle Fix, dar arată foarte bine treaba. Pentru că Iasmin era disperată după fructe, că n-am mai găsit fructe de mult. Și chiar o să facem așa un tur al marketului și a ceea ce găsim aici. Să avem niște repere, de exemplu, pepenele este 49. Pepenul ăsta verde, destul de mare, aș putea spune. Pepene galben 149, merle sunt 40. Ce mai avem pe aici? Banane, ia uite ce bine arată. Avocado, știu că Iasmin era disperată să-i găsesc avocado. Hai că am rezolvat-o și pe asta. Nu știu exact cât costă avocadoul, sper că nu 205, vedem. Încă nu-mi dau seama ce scrie pe aici, cam care sunt prețurile exacte. În continuare avem aici o grămadă de mere, zici că sunt import din România, așa de bine arată. Mamă, inclusiv astea sunt jumbo. Corea, uite de ce, cât un pepene ăsta de mari. Iar prețurile variază de la 28, 25, 40. Cam asta este media, aș putea spune. Struguri iarăși știu că sunt de import, sunt 99, că ei n-au pe aici struguri, vă dați seama. Legume destul de cunoscute. Avem și morcov, avem și brocoli, ardei, capia, de toate. Deci pe partea asta sunt destul de cunoscute, dar totuși să vedem și cam cât costă. E 88 văd. Morcovii ăștia doi cam pricăjiți, așa sunt 43. Niște iaurturi cu fructe sunt undeva la 62, 49, deci o medie undeva la un 50 aș putea spune. Iaurt grecesc, un 65. Chiar sunt curios de opinia voastră cum vi se par prețurile comparativ cu cele din România. Brânză topită, 169, ceva mai sus într-adevăr. Deci avem aici o secțiune întreagă de brânză topită, brânză din aceasta de tip tartinabilă, 140 ca medie. Ia să vedem și untul cam cât costă. Untul este undeva la 158 din ce văd, media 158, bine mai există și la 250, dar per total cam pe aici e media de preț. Cred că au și un fel de margarină acolo, la 93. Supermarketul oricum se prezintă foarte bine și e mare, mare. Ia uitați pe secțiunea de asta de pește, câte variante ai. Bine, ăștia sunt crembuși aici, nu vrei greșit, dar lângă sunt cei în zona de pește. Deocamdată nu s-a legat nimeni de mine că filmez, ceea ce sper să se întâmple așa și până la capăt să putem să facem materialul complet. Carne, uite ce bine arată. 680 de vită, 500, carne tocată, de toate. Aici cred că e tot carne de porc, 280, 345 și într-un final ajungem și la carnea de pui, un pui întreg undeva la 194, dar văd că e așa mai micuț, nu e cel mai mare, și un 260, cred că sunt aripioarele astea de pui. Deci arată chiar foarte bine zona asta de secțiune de carne, iar în continuare nici nu știu pe unde să-mi arunc ochii, pentru că sunt atât de multe zone pe care pot să le explorez aici. Evident găsim și oreze, uitați cât am muntele de orez, de care vrei din toate categoriile. Iar aici oscilează, din câte puteți vedea, prețul de la 65
pe 1 kg la 130. Deci varietate destul de mare pe care o poți alege la orez. Dar tot prețul ați văzut că este pe kilogram. Ia, ouă, hai că am găsit și ouă. 130 pe 12 ouă. Chiar sunt curios să lăsați opinia voastră față de ceea ce este în țară, că nu mai știu cât e un ou acum. Și văd aici că avem inclusiv ouă roșii, cum v-am spus că aici se apropie în curând să fie Paștele, nu vreau să deschid să le rup, dar sunt gata vopsite și e foarte interesant că se pot găsi și la ei, pentru că v-am spus majoritatea sunt creștini. Și asta e partea frumoasă aici, că ne simțim cumva și ca acasă din punctul ăsta de vedere. Ceapa 75, ceapa roșie 105, destul de sus prețurile din câte am calculat eu așa. Nu sunt chiar foarte ieftine produsele pe aici. Coca-Cola din asta la doză este 37, dar există și ceva nou, n-am mai văzut așa ceva. Coca-Cola Zero Sugar Vanilla, deci cu vanilie, tot 37, interesant opțiunea asta. Pentru amatorii de Oreo, au ofertă aici 3+1 la 82, un pachet din ăsta așa mare în care sunt 3 bucăți, asta cred că e o ofertă acceptabilă. Ia uite, au și biscuiți din ăștia cu ovăz, sunt undeva la 102 biscuiții aceștia, sau la 91, există alternative, tot felul de alte categorii de biscuiți, cele mai mari și mai mici, 235, dar v-am spus, nu mi se pare ca fiind cele mai mici prețuri pe care le putem găsi aici. Am găsit și ulei de măsline, o sticluță asta mică e 265, oi, avem aici și ulei de porumb, 222, iar uleiul de rapiță e 142, văd că au destul de mult ulei de rapiță pe aici. Hai să vedem dacă găsim și ulei de floarea soarelui. Sunt foarte contrariat că nu prea găsesc pe aici ulei de floarea soarelui. Am găsit ulei de palmier, de rapiță, de toate, dar mai puțin de floarea soarelui. Probabil că nu se găsește deloc în această zonă. Uitați, tot raftul este plin de toate categoriile de ulei, mai puțin de floarea soarelui. Ba nu, haideți că nu m-am lăsat, am căutat, este la începuturi, e în secțiunea premium, 609 sau 658 dacă bine citesc eu prețurile. Deci uleiul de floarea soarelui aici este foarte scump. Cel mai accesibil pare a fi cel de rapiță și cel de palm oil. Ia să vedem cât sunt și niște paste. 74, 96. Ia uitați aici că am găsit și niște sosuri din astea pregătite, dar gata pentru paste. Puteți să luați undeva un 33, 48 și un ketchup de la Heinz, de exemplu, e 207, din ce văd cantitatea aceasta mai măricică. Ia uitați aici și am găsit Iasminei că voia să iau din asta, cum îi spun, ovăz. Și facă ăsta, văd că este mare producător de toate categoriile de ovăz. Vede 78, 257, 144, depinde de ce arome bagi. Dar per total ai o varietate incredibil de mare pe partea asta de ovăz, de cereale. De oriunde întorc camera sunt o grămadă de produse și nici nu știu exact unde să mă opresc să vă arăt, pentru că sunt foarte, foarte multe, deci au o varietate largă, deci găsești absolut orice cauți, sincer. Și am ajuns și în zona de plăceri, Kit Kat-uri, 108, deci dulciuri, și mai mare, tot 108, ciocolată în asta foarte bună la 180, o pungă de M&M's, uite că e destul de cunoscute, 185 o pungă din asta de M&M's, Twix-ul, un Twix normal, da, așa cantitate normală, 54, chipsurile sunt undeva la 71, pungă destul de măricică, deci crânțenele astea să le spunem așa, 22, nu știu ce-or fi aici, dar arată destul de interesant. Am găsit și Lays, ia uite, 167 e prețul aici. Sunt foarte curios dacă găsesc și berea în curând, ca să poată să meargă la pachet cu ceea ce vedeți aici, dar în medie 121, Doritos-ul ăsta, pungă mare, 196, deci prețurile sunt iarăși destul de, să spunem, normale, precum le știm și noi, dar în zona superioară. În categoria de apă plată, noi am tot băut apa asta de la Summit și văd că aici e 25, ceea ce pare fi un preț bun, că de obicei o găseam la 40. Și vedeți că varietatea de listări pe partea asta de apă plată e destul de mare, o sticluță micuță așa e la vreo 12. Eu sunt totuși curios să văd unde găsesc și eu niște bere. Uite mă frate, mă speriase, am zis, mamă, deci nu ar fi pe aici de rog bere. Deci preferata noastră, Red Horse-ul, la 330 de ml e 60.
În medie cam pe aici o găsești, la un 60-70. Deci prețul aici e corect, cam asta se găsește peste tot pe piață. Red Bull-ul e 75 din ce văd, ceea ce nu recomandăm în mod evident, dar am zis să vă citesc și eu ceva din ce era aici în vitrină. Un Lipton undeva la 70, un Pepsi mare e 92, Coca-Cola 0, sticlă mare 68, deci cam pe aici sunt. Și evident că nu vă voi putea abține să-mi fac și o mică plăcere în această seară, pentru că vreau de aici să mă duc la o piață și mai locală, unde să-mi găsesc niște skewers, o să vă arăt imediat ce înseamnă. Da, deci o berică în asta la 500 de ml și atenție maximă, de ce se numește Red Horse Extra Strong. Stați așa să vedeți senzația zilei. Ia uitați aici pe spate ce scrie, 6.9 alcool. Eu n-am văzut bere așa tare până acum și mi se pare foarte interesant că se poate găsi aici. Deci ăsta e motivul pentru care scrie pe ea Red Horse Extra Strong, pentru că e destul de tare. Deci cu o berică din asta ți-ai făcut seara, ca să zic așa, e suficientă. Cu speranța că am reușit să vă arăt cât de cât prețurile și cam cum se trăiește aici, cam cât costă alimentele de bază. O să mergem acum la o piață locală de unde sunt niște frigării din alea care îmi plac mie foarte mult. Sper că nu s-a închis, hai să ne grăbim într-acolo. Stați așa să vă și arăt ce am cumpărat. Deci niște apă plată, berica, apă de cocos. Asta e foarte bună că Iasmin are nevoie să se hidrateze. Iaurturile, banane, avocadoul și o jumătate de papaya. Deci ceva discret așa cum ne trebuie nouă, că nici nu avem frigider în cameră, așa că nu vrem să avem ce să se strice pe acolo. Am luat fix ceea ce ne era nevoie acum. Am plătit 483 pentru tot ceea ce ați văzut în coș și acum zic că e un cost destul de decent, deci asta vine undeva la 38 de lei, cam așa vine. Ok. Adică nu știu că am apucat să mă exprim prea bine că doamna de la pază se agita, bine că se agita la finalul, la început, când făceam clipul. Deci vreo 38 de lei au costat tot ceea ce ați văzut, acele cumpărături din coș. Acum sper că mai găsesc ceea ce vreau să vă arăt, ce anume o piață locală unde sunt skewerile alea nebune, adică frigărui. Frigărui, mergem după miros, sper că le găsesc. Am ieșit pe aici, pe stradă, să caut frigăruile. Beleaua e că nici m-am apucat să întreb și eu pe aici cam cât de sigur sau de periculos e prin cartierașul ăsta. Lucrurile sunt mixte oarecum, adică sunt de la supermarketurile alea foarte ok până la băiețași așa pe la colț de stradă cu care nu știi exact cam cât de mult vrei să te întinzi la vorbă. Dar dau și eu așa o mică tură pe aici prin cartier și văd exact cam ce se întâmplă. Și cam care e treaba, că până la urmă nu e chiar atât de târziu. Și dacă nu e chiar atât de târziu, ar trebui să fie și destul de ok. Din păcate se pare că ce văzusem eu din taxi când am văzut s-a cam închis. N-am mai găsit ce căutam eu pe aici, dar vă arăt data viitoare cu mare drag. Pe ziua căutăm niște frigărui din astea adevărate meseriașe, pentru că acum nu mai e gata. Iau un moment, au o oră a lor în care sunt prezenți și pe aici pe străduțe erau peste tot. Dar au mai rămas doar niște tântici pe aici care fac niște chestii pe bază de prăjeală și nu mai vreau iarăși prăjeală. Și căutam ceva, v-am zis, la grătar. Aia, mă duc să mănânc un burger la cazare și asta e. Ce să facem? Iar mâncare nesănătoasă. Bine, măcar că i-am găsit Iasminei iaurturile, fructele și toate cele. Eu continui cu ale mele. Hai bine că n-am mai rămas pe afară, că a început o ploaie de rupe, mă prindea pe la frigărui rămâneam doar cu bețe de mână, cred că nu mai aveam timp de nimic. A venit între timp și burgerul, am venit aici la hotel, berica m-au lăsat să o servesc aici și vreau să am așa un story moment cu voi. Probabil că ați văzut că am fost așa, poate mai puțin zâmbitor în vlogul de astăzi, pentru că Iasmin, din păcate, nu se simte foarte bine, tocmai de aceea am și ieșit eu să fac cumpărăturile și să mănânc pe aici. Și cam asta este realitatea din spatele camerei, adică de multe ori voi vedeți în vloguri, să zicem așa, părțile frumoase pe care le surprindem în timpul unei zile, însă asta nu este tot. Uite, mai sunt și zile ca asta în care Iasmin are temperatură, am fost la medic acum 2 zile, ar fi vorba despre o infecție bacteriană, însă de la antibiotic se pare că nu știu ce se întâmplă, dar febra continuă. Sper să nu fie ceva mai grav, sper ca mâine să nu fie cazul iară să mergem la spital și cam asta este ceea ce se întâmplă, v-am spus, în explorări. Pentru că atunci când pleci într-un concediu de 7-10 zile, ești cumva mai ferit de asemenea situații, pentru că vii cu o imunitate crescută, vii cu, să spunem, o odihnă destul de bine pusă la punct, da? Și nu ești foarte obosit. Pe când în ceea ce noi facem aici, de multe ori obosești, de multe ori corpul îți este stresat și se întâmplă și asemenea situații medicale. Deci,
Să sperăm din suflet că totul va fi ok și de aceea, dacă v-am spus, ne-ați văzut un pic mai bătuți, cam asta este motivul din spatele stărilor pe care le avem. Povestim ce se întâmplă în continuare. Doamne, ajută să fie totul bine. Hai, mă pun și eu să mănânc ceva, că toată ziua nu prea m-am apucat, ne odihnim și vedem ce ne mai rezervă și ziua de mâine. Salutare din Cebu! Suntem într-un cartier super interesant, o să vă întorc un pic camera să vedeți exteriorul. Aici în față sunt multe clădiri de tip birouri, unde am remarcat că oamenii stau până la 3-4 dimineața să lucreze. Suntem într-un apartament pe care vreau să vi-l prezint, ca mai apoi să ieșim puțin și pe stradă să vedem cam cum se prezintă lucrurile aici. Apartamentul este unul destul de micuț, cu televizor, aici cu un pătuț unde este și Iasmin se relaxează și editează, o masă unde poți să stai și la fel de bine mi-am întins și o sculele puțin, o bucătărie, condițiile sunt destul de ok și o baie, scuzați un pic dezordinea că așa e când ești cu ghiozdanele mereu în mișcare, baia este ok, apartamentul după cum puteți vedea oferă condițiile foarte decente pentru 20 de euro că plătim aici pe noapte și o să vreau să ieșim aici în cartier pentru a vedea cum arată acesta, se numește cartierul IT, nu așa Iasmin spune, Cebu IT Area, exact, parc și chiar suntem foarte curioși să vedem cum se prezintă lucrurile și la nivelul solului. Haideți să vedem cum arată și piscina interioară, unde, cum ziceai tu Iasmin, trebuie să te programezi dacă vrei trebuie să luăm un fel de accept. Deci nu poate să intre chiar așa oricine vine aici, sunt și niște paznici prin zonă. Oricine stă aici, da. trebuie să te autorizezi. Ai un sentiment așa de militari residence, dar e o variantă... Militarii. Dar e o variantă îmbunătățită. Piscina nu e cea mai mare din lume, dar arată bine și mai ales aici între acești zgârie nori îți dă așa o senzație destul de occidentală. Singura problemă e că nu prea pătrunde soarele prin zona aceasta, vă dați seama, fiind atât de înconjurată de aceste clădiri foarte înalte. Dar v-am spus, pentru noi una peste alta este senzația aceasta de a trăi în acest oraș numit Cebu din Filipine, unde avem plăcerea să fim acum, iar noi suntem cazați în turnul 1, ăsta din stânga, numai că avem vederea pe partea cealaltă, ceea ce mie îmi place foarte mult, că putem să vedem răsăritul, frumos dimineața, te uiți din pat și vezi răsăritul. Aici la parterul blocului ai tot ce trebuie, curățătorie, pizza, bancomat, inclusiv zonă unde poți să vii cu mașina să oprești ca să nu încurci traficul. Adică mi se pare ca fiind o zonă foarte bine organizată. În viitor trebuie să o luăm pe acolo, pe trotuar. Ia uitați și aici ce bloc, ce desfășurare. Și repet, uite-te la el. E o zonă destul de nouă a orașului, ceea ce ne place foarte mult, adică la modul că nu este precum numai Manila, să zici că e singura zonă dezvoltată, m-ați duce și aici. Și uite, acum am ajuns pe strada India. Avem India Street. Da, ar trebui să fie și România în curând. Trebuie să luăm tot înainte pe aici. Nici la 2 minute distanță am dat și de mall-ul Ayala, o zonă iarăși foarte, foarte frumoasă, un bulevard larg. Ia uite ce frumos arată așa în zare. Iar mall-ul este imens, imens. Dar nu știam că atât de aproape de noi. Nu înțeleg, pe hartă mai arăta mai departe. Da? Pe stradă mai sunt polițiști sau, mă rog, oameni care asigură ordinea, care au arme destul de vizibile și asta am văzut că se întâmplă cam în toate orașele mari, ceea ce un pic mă deranjează, dar n-avem ce face. Au arme din alea de asalt, adică shotgun-uri, MP4, din astea. N-au Kalashnikov, într-adevăr, deci arme mai mult americane din ce am văzut. Ia uite-l pe Jeepney, ce simpatic e, transportul în comun. Nu ne, da. Partea cu opritul la pieton nu prea este un sport național și vorbeam cu Iasmin că zona aceasta a Cebuului ne dă o senzație așa de Singapore. E foarte modern tot ceea ce se întâmplă pe aici și este total diferit față de ceea ce am experimentat în zona veche a orașului. Deci față de zona în care am stat inițial în Cebu, aceasta se vede că este de curând dezvoltată și are un aer foarte fresh, așa, foarte modern. Chiar nu ai niciun fel de reținere a merge pe străzi și foarte curat. Deci chiar vă recomandăm, dacă aveți drumuri prin Cebu, să vă cazați în această zonă, pentru că este foarte, foarte ok, după cum ați văzut deja. Aici a găsit Iasmin un restaurant unde să mergem și noi să mâncăm ceva. Foarte frumos pe aici, avem și jos restaurante. În spate este și night marketul, unde probabil că o să dăm și pe acolo o tură, poate astăzi, poate mâine. Cert este că această zonă este chiar cea mai mișto. Avem și mâncarea, arată absolut genial, mai ales că la noi va fi prima masă, așa ca lumea pe ziua de astăzi. Iasmin înghite în sec deja și te rog să-mi prezinți ce primești când vii la restaurant pe masă, ca să recapitulăm această informație. Mă refer la tacâmuri.
Că te uitai așa. Lingură și furculiță. Lingură și furculiță. Cam asta este modelul aici în Filipine. Ce am comandat aici. Asta e grătarul ăla de porc pe care îl știi. Aripi, ceva sos, niște crackers. Am mai luat un orez extra și ăsta e un cocktail, că era super ieftin. Hai că avem și nota de plată, a fost 520 de pesos pentru tot ce ați văzut în farfurie. E decent pentru cât s-a mâncat și absolut suficient pentru ce aveam noi nevoie. Mamă, noi acum ne-am dat seama că stăm exact aici în buricul târgului, că din spatele blocului nostru venim mai frumos pe jos și ajungem direct la târgul de noapte. Stați să vedeți ce o fi pe aici. Deși am mâncat mai devreme, pofticiosul de mine nu se oprește niciodată din a gândi ce se poate să da, ce urmează. Și urmează o vizită la târgul de noapte. Este aproape, am putea spune, o tradiție locală aici, unde după ce oamenii termină la serviciu, se îndreaptă spre această zonă și haideți să vedem ce o să găsim. Să nu ridicăm ștacheta prea sus, poate. Dar din ce văd, deja e bine. Marketul acesta, spunea Yasmin, că a fost deschis în 2015. Scrie. Da, și scrie. Deci e un market, am putea spune, cu o reală tradiție. Uite, de la ora 4 până la ora 12 noaptea, vii aici, ia uite, au și scenă în față, bă, frate, mă simt ca la zilele sectorului 4, mai lipsește să vină, cine îți plăcea ție, iubire, să vină, ia zi, ce artist? Anda Adam, era favorita Yasminei pe vremuri. Și no offense, Anda, dacă te uiți la noi, suntem aici la, ia să vedem cu ce găsim, ia, și nici nu știu unde să ne uităm. Mango, Green Day, aici pare a fi mâncare japoneză, ia uitați, cu ramen, cu tot ce poți să-ți dorești și ramen și mai departe. Uite, mâncare thailandeză, foarte mișto arată, este un răsfăț culinar peste tot. Uite și aici, takoyaki japoneze direct, iar dacă te uiți, aceste locații sunt foarte micuțe așa, adică au 1,5 m, 2 maxim. Da, ce nu e micuț, Pepenul ăsta nu este micuț deloc, este un pepenoc, am putea spune. Da, și uite, aici ai locuri unde stai la masă, da, cu muzică live. Super mișto, dar știi ce caut eu și ce îmi doresc foarte mult, nu? Un desert bun mi-aș dori. Ce fripturică fac băieții aici. Arată rău deloc. Și branding-ul arată bine, uite, aici e un bar la Tipsy. Fii atent, iarăși, Tipsy. Asta este brandul pentru băutură, se pare. Aici poți să-ți gătești tu, da, uite, ai cratița, nu? Și pui ingredientele, uite, doamna acum urmează să o facă. Ia să vedem dacă nu o deranjăm foarte tare așa cu camera. Urmează să-și pună ingredientele, doamna din spatele tău, dar încă nu e încinsă suficient tava. Dar fetele din spate au dat drum la mișcare, ia uite. Foarte, foarte mișto. Uite, au și forneti aici, dacă dorești. Glumesc, dar au foietaje din astea. Băutură. Aici e doar mango din alea crud. E mango crud cu sos. Și uite cât stand doar pentru Wow. Da, și poți să iei, deci, mango în ăsta verde și pune pe el niște sos, da, sos picant și tot felul de zăpăceri. Deci, în niciun caz nu este mango simplu. Ia uite și de aici, și de la bucătărie. Câte mai porțile. Deci când vine vorba de mâncare, filipinezii sunt înnebuniți. Mamă, uite, deci creveți cu usturoi și cu orez, așa? 70 de peso. Wow, dar e bine rău de tot, nu? Și cât de mare o fi o porție? Ia să vedem. Păi uite cum arată. Ca creveți, arată. Uite, și creveții arată bine și ouăle. Hello, good evening. Uite aici, vezi, ăștia sunt mai deștepți un pic, că îți arată porțiile de-a gata făcute și știi exact la ce să te aștepți. Dar încă o dată, prețurile sunt foarte bune, adică uite, calamarii ăștia, porția asta care pare a fi cea de aici, este 179 porția aceasta. Și e genul de loc în care localnicii, v-am spus, după serviciu, cum e cazul de față, se adună și mănâncă aici în exces. Adică eram la terasă de mai devreme, erau lângă noi două fete care și-au comandat o porție imensă de paste, o pizza sau ceva de genul ăsta era, niște platouri cu pui și două băuturi destul de mari. Și erau fetele, vă spun, mai micuțe ca Yasmin. Și și-au comandat masiv. Nu știm cât au mâncat, dar v-am spus, le place să comande și de ce nu să mănânce.
Deci aici se adună toată lumea seara. Și se pare că am găsit și ceea ce îmi doream foarte, foarte mult. Desertul tradițional de aici în Filipine. Halo, halo. Ce ziceai tu că? Ne arată prea bine, zice Iasmin, că sunt foarte multe chestii sintetice pe aici. Dar, na, într-adevăr, nici pe mine nu mă atrage foarte mult. Nu știu ce să zic. Hai să ne mai uităm dacă mai găsim ceva mai natural. Nu ne place că toate chestiile astea, vedeți că sunt cu tot felul de coloranți, cu tot felul de nebuni. Să nu te ia ficatul pe aici. Iasmin a ales să ia un, ce este, un suc de mango, nu? Varianta cea mai sănătoasă. Varianta cea mai sănătoasă. M-a convins să renunț la cele chestii colorate și să mergem pe o variantă mai sănătoasă. Și se pare că este o vază de suc mango, cam așa o să arate, o să vedeți imediat. Mamă, ce bine arată! Abia aștept să-l gustăm. Stai să spargem. Da, sparge-l să vedem cum e. 1, 2, 3 și înjunghi el. Oh, bine că nu l-ai aruncat pe jos, era copilul cu ochii pe tine. Hai, ia să te vedem. Super bun. Super bun, nu? Adică tu mereu mă convingi pe mine să fac lucruri împotriva voinței mele. Dar care, da, de cele mai multe ori se dovedesc a fi niște alegeri mult mai inspirate. Mai bine. Deci Iasmin este responsabilă cu alegerile inspirate, eu sunt responsabil cu alegerile grăbite, așa. E tot dulce, dar Da. e mai sănătos. Tot Și mult mai cu bun. zahăr, Mult mai dar e bun. E bun rău. Super. O porție de paste e 10 lei aici și se vede că sunt proaspăt făcute. Da, Uite, uite, băieții le face sunt, bun. da, sunt în plină acțiune, arată foarte bine. Big, big, big. Oh, oh. Ai văzut ce avea domnul acolo? Cum spuneam mai devreme, nu știu cât de mare era familia, dar porția era grandioasă. Mamă, și aici, uite ce grătare, ce ui. Ce scăricic au băieții aici. Dacă ar fi avut și niște mici, era masa completă. E clar că vizita aici la marketul de seară este una absolut necesară, deci cred că aș include în toate ghidurile turistice să poți să ajungi aici să vezi cam ce mănâncă oamenii. Și o să vă lăsăm și Google Maps dacă aveți de când să ajungeți aici, să veniți direct, fără să vă complicați. Just